merită să faci o excursie din Hurghada către Luxor. Într-o singură zi puteți vizita Templul lui Karnak, Valea Regilor, Templul lui Hatshepsut, Coloșii lui Memnos și vreau să vă ofer câteva sfaturi de călătorie. Se poate conduce mașina fără permis la noi aici și dacă te oprește poliția pe drum, așa plătești $5, $10 și gata. Și povești, bineînțeles, le seama că-s drogate animalele astea, legate de istoria Egiptului antic și despre templele și locurile uimitoare pe care urmează să le vizităm. Și hai să-ți arăt cum a fost ziua noastră și cum am ajuns până în acest punct. Bună dimineața, este 3:50, plecăm în excursie astăzi către Luxor. 3:50, am prins totuși vreo 3 ore jumătate de somn, deci deja mult mai bine decât la Cairo. O să avem o excursie foarte frumoasă, sper. O să vedem multe temple, așa că haideți să începem. Și a venit autobuzul nostru. De după zi. Zi, de unde știi? Hai mă. Zi mă, ăsta mare e? Excelent. E mai ok decât dincolo. Asta cu siguranță. Am făcut prima pauză. Wow, ce deșert. Avem 15 minute pauză. Nu-mi dau seama dacă am dormit sau nu. Ceva s-a întâmplat oricum. Frumoase prosoapele, îmi plac. Acum avem pauza și aici este un comerciant. Prima pauză de 15 minute și singura dintr-un drum de aproape 4 ore. Condițiile sunt mult mai bune. Simt că este mult mai bun scaunul, se simte altfel suportul. Dar avem o toaletă înăuntru, adică putem merge oricum. Excelent. Ne-au dat pachet. N-am știut noi să cerem la Cairo pentru micul dejun, pentru că nu-l prindem, of course. 2 sandvișuri, banana, brioșă, măr și suculeț. Asta e pachetul pentru o singură persoană, are și americană. $60 biletul. Foarte multe grupulețe, ba pe italiană, ba pe română. Mult pe română. Am trecut acum de-al doilea control de securitate. Cel mai mare templu din întreaga lume, mai ales ca suprafață. Cald, da? La Umbra e frig. La noi e frig. Pentru voi e cald, e ok, dar la noi... Templul lui Karnak are 4000 de ani. El reprezintă locul și templul sacru, nu este funerar, nu are legătură cu morții de data asta. Este chiar un templu dedicat zeilor. Templul lui Karnak a fost construit timp de 2000 de ani și la ceea ce mă refer este faptul că fiecare faraon care urma, succeda următoarei dinastii, mai venea și își punea și el propria amprentă. Au fost implicați în construire regina Hatshepsut, Ramses al II-lea, Seti I, Tutankhamun, Ramses al III-lea și foarte mulți alți faraoni care au venit, 30 la număr, care au venit și și-au adus propria lor contribuție la acest templu extraordinar. Aleea pe care am intrat se numește Aleea Berbecilor, a fost ridicată de Ramses al II-lea, reprezintă Amura, berbecul, puterea și are la gât un mic faraon. Îl reprezintă pe Ramses al II-lea pentru că fiecare faraon a construit ceva, dar și-a și pus amprenta pe acel lucru. Aleea Berbecilor este a lui Ramses al II-lea, cel mai iubit, sincer, dintre toți faraonii. A trăit 94 de ani, dintre care 66 a fost faraon și gândiți-vă că a avut sute de copii, a avut 150 de copii, a avut nu știu câte gagici și soții și concubine și
Era foarte iubit de popor. Și acum am văzut că sunt foarte multe statui cu el peste tot. Și cel mai impresionant loc pentru mine, cel puțin din ceea ce am văzut, a fost camera coloanelor. Am văzut foarte multe videoclipuri legate de templul lui Karnak, dar nu mi-am putut imagina 134 de coloane. Fiecare este atât de mare, este absolut năucitor. Ne-a arătat cum a rămas rigipsul pe care îl foloseau ei ca să lipească pietrele și ne-a zis, a rămas la noi rigipsul. De ce? Pentru că la noi nu plouă. La noi nu plouă. Acum 3 ani a plouat odată. Adică așa, chiar îți dai seama că ești în Egipt și oamenii ăștia chiar nu au apă, nu plouă la ei. Ceea ce s-a și văzut în imaginile deșertice pe care le-am văzut toată dimineața pe drumul de la Hurghada până la Luxor. Aici a fost în templul lui Karnak, era dedicată zeilor, în sensul în care era dedicată zeului Amun-Ra. Amun, luna și cu Ra, soarele, au fost uniți și au reprezentat practic zeul suprem al tuturor zeilor. De ce zic că era dedicat acest templu lor? Pentru egipteni era considerat fiecare zeu ca fiind un om. Deci o statuie reprezenta materializarea zeului pentru a-l putea vedea pământenii. Și nu puteau să intre în acest spațiu sacru, cel mai sacru dintre toate locurile, chiar așa era denumit. Karnak a fost denumirea dată de arabi, pentru că l-au numit fortăreață atunci când l-au văzut atât de mare și atât de impresionant, l-au numit fortăreață. Au venit și au distrus foarte multe lucruri arabii când au venit, au tăiat nasul, au tăiat zona intimă pentru că era preponderent să-și facă în hieroglifi să-și deseneze și al 3-lea braț, bărbații. Fiecare statuie al unui zeu, practic de către un preot, trebuia să fie îmbrăcat, pregătit pentru ziua respectivă, să primească mâncare. Altarul din față reprezenta locul unde își aduceau animalele, mâncare, băutură, pentru fiecare rege în parte. Pentru zeul soarelui, pentru zeița lunii și pentru zeița cerului, fiecare dintre cei 3 primea mâncare separat în fiecare dimineață, deci cum ar veni preotul reprezenta mult mai mult decât un simplu slujbaș. Da, nu știu cum să-l numesc. Mă refer că avea foarte multe task-uri administrative de făcut. El, de fapt, era un servitor, așa era considerat pe timpuri. Preotul era servitorul zeilor, venea să îi îndeplinească nevoile de bază. Să-l schimbe, să-l spele, toate aceste lucruri. Să-l ducă la baie, nu? Da, și chiar mergea la La baie. Nil. Asta este lacul sacru pentru egipteni. Zeii erau ființe materiale, aveau nevoie să mănânce, să meargă la baie. Practic, lacul acesta reprezenta baia lor, unde își făceau nevoile, unde se spălau. Este alimentat cu tuneluri subterane de apă din Nil. Și încă o chestie foarte interesantă. Plimbau, de exemplu, statuia de la templul lui Karnak. Era un festival și mergeau 28 de zile cu statuia, se plimbau cu ea așa, pe Nil, și o purtau oamenii, vă dați seama câte sute, mii de oameni o purtau. Și veneau diversi din popor care puneau întrebări statuii și întrebau: o să mă mărit, o să mă însănătoșesc, ar trebui să fac asta, nu ar trebui să fac asta. Și când simțeau cei care purtau statuia că se înclină în față, însemna că da, și că în spate înseamnă că nu. În fiecare seară zeul stătea și se lupta pe lumea cealaltă, pe lumea de apoi, cu alți zei și cu alte făpturi mitologice pentru a aduce dimineața. Dacă nu câștiga zeul, atunci gata, nu mai venea dimineața. Cu set. Nu mai exista nimic. Uite, dacă seacă Nilul, înseamnă că au pierdut războiul în noaptea respectivă. Ai supărat zeul. De asta nici nu aveau voie să intre oamenii de rând aici, în templul lui Karnak. Adică această măestrie, această capodoperă era văzută și vizitată de atât de puțini oameni. Hai să mergem să-l mai vizităm și să-mi ziceți în comentarii cum vi se pare până acum. Dar știți ce mă impresionează? Având 4000 de ani, este foarte bine întreținut. Ei, când au venit arabii, au distrus, au tăiat, au rupt chestii, s-au opus foarte mult, cum ar veni, istoriei și culturii egiptene. Dar dacă așa arată, atât de bine arată, deși au fost măcelărite, vă dați seama cum ar fi arătat dacă nu erau atacați, dacă nu erau cuceriți. Wow! Dar e foarte impresionant. Poveștile care sunt scrise pe pereți, cel mai adesea legate de dragoste, legate de zei, sex, chestii de genul ăsta, da?
Tot e foarte, foarte impresionant. Uite scarabeul pe aici. Mă enervează maxim la tururile astea că ai jumătate de oră să vizitezi dita mai templu, cel mai mare templu din lume, dar te duc să vezi parfumuri și cum se face papirusul, că asta am vrut eu, să văd cum se face papirusul și cum se face parfumul ca să-ți vândă chestii. O să ne întoarcem pe cont propriu. Dacă ați fost pe cont propriu în Egipt, vă rog să-mi scrieți cum ați procedat și păreri, pentru că aș dori să mergem să vedem ca lumea aceste obiective turistice, nu așa fuga și la parfumuri. După piramidele din Giza, templul lui Karnak este al doilea cel mai vizitat sit arheologic din Egipt și este primul cel mai vizitat templu din întreaga lume, din ceea ce zic egiptenii. Super aglomerat, sincer. Aici era apă, dar o secat. Asta e ideea de plastic. Și de hârtie. Tot 20, dar e altfel. Și asta e de 10. Da, să păstrez astea. Păi da. Păstrează să le avem suvenir. Aici e oprire la magazinul de papirusuri scumpe. Asta și de ce făceau din asta papirus, pentru că era sacra plantă în Egiptul antic. Pe sus acolo se vede ca și soare. Și știți că zeul soarelui Amun-Ra era cel mai important și cel mai cunoscut zeu și aici ca și piramide. Se vede sau nu? Așa, Egiptul de jos și Egiptul de sus. Aici să vedeți cum se face. This part is very strong, flexible. So in ancient time, ancient people use it for making a basket, robes, hats, and something. Foloseau în Egiptul antic și făceau din asta scaunele și altceva. Okay. Then we divide the inner white into slices. Împărțim două părți. The slice is so weak, okay? So we use the hammer to make it stronger than before. You can see? Now the slice became very flexible. After that we put this slice into water for 6 days to be the light sheet Punem like în this. apă 6 zile să primim ca și papirus Okay? asta. Or 12 in the water until it became like this. I'm gonna arrange the slice in vertical and horizontal lines. Vertical și Vertical and can make a small sheet of paper. In ancient time, ancient people they used the same method like we are using right now, but different tools. I mean, instead of this carpet, 2 pieces of animal skin, and instead of this machine, 2 pieces of stone. But same technique. Look, vertical, horizontal, and then make a small sheet of paper. Then we cover it and put this slice under the 100% machine for another 6 days. încă 6 zile. Foarte scump magazinul ăsta, nu recomand să cumpărați nimic de aici. Ce au rămas până astăzi, pentru că la noi aici și erau casele din cherpici pe delta Nilului, dar din cauza Nilului au fost total distruse. S-au căzut din cauza Nilului, dar la noi aici casele sunt nu terminate ca să nu plătim statului bani, ca să nu plătim taxe, dacă nu știți. O să vedeți acum la stângă templul Luxor cel mai frumos aici și noi am dat ca și cadou aici, dar nu l-a furat. Dar turcii l-a furat cel mai frumos obeliscul lui Tutmozis al III-lea, care a fost în Karnak acolo dimineața. Pregătiți-vă, acum o să coborâm și mergem la parc, facem croaziera pe Nil, ascultăm muzică, ajungem la insula, să vedeți maimuțele, crocodile, să mâncați fructe bune și după aia întoarcem cu barca tot la masă. Autocarul și ne duce la Valea Regelor și la oraș Mărțul. Cred că ăsta e templul Luxor. Da, ăsta e. Asta e Luxor. Hai să coborâm și Pe sufletul să fiu aici și să nu pot să merg să le vizitez. Jur, mi se rup pe sufletul. Dar asta presupune mersul cu ghid, se duce, banane, insule și vas de croazieră
care merg pe Nil, de la Luxor până la Aswan, care o să mergem și noi cândva, manifesting. Nilul, faimosul Nil, cel mai lung râu, fluviu din întreaga lume. Să trecem pe aici. Asta e barca noastră. A costat $10 în plus excursia asta față de ce plătisem noi, dar măcar aveam opțiunea să mergem și să stăm în autocar. Barca, cum arată așa, că e frumoasă, ca aspect. Ah, mergem cu două bărci. Acum am înțeles. Uităm și noi la niște crocodili, la niște banane, la niște maimuțe. Mâncăm banane. Ce mișto-i! Satalana, lana, satalana. Satalana. Acum mergem să vedem maimuțe. Zici că sunt cușcă? Nu cred. Nu cred că sunt cușcă. Eu cred că trăiesc cu ele ca animale de companie. Și să mâncăm fructe. Baba nu e. Nu, luam doar ce. Fără stres, aici. Sunt 300 de zahăr, exact cum am făcut noi. Vezi, colea. De ce sunt la noi banane mici și banane mari? Depinde de floare. Dacă floarea este mare, atunci se vede? Banane sunt mari. Dacă mică, sunt mici. Dar Maimuțe, echioro, ecdorar. Malcolm, hast du mich verschwunden? Komm, soll's gut. Shakira. Bravo! Shakira, Bombardino crocodilo. Una să ascult cu Carlina. Terama. M-a întristat treaba asta, rău de tot aici. Mai degrabă nu veneam, uite-l. Și poți să-ți faci poză cu el, vezi? Stau oamenii să-și facă poză. Îmi dau seama că-s drogate animalele astea să stea așa. Sunt și căprioare. Sunt așa, în cuști. Poate și am zis să ce vă rubi. Neanche pioveva. Deci mai mulți diferite față de cele pe care le-am văzut până acum. Cu capul ăsta așa verde. Vezi frumoase. Ce expresivă. Uite cum își ține picioarele, da. Ce frumoasă e. Mamă, ce rău îmi pare că le țin închise. Frumoasele mele. Mă, da, ce fetiță frumoase, mă. Bă, ce fetiță frumoase, mă. Cine? Ah. Give me. Come, give me come. Give me. Give me, madam. No, thank you. Okay, happy. Give me. M-a întristat așa toată experiența. Da, asta e. Măcar am văzut că maimuțele păreau iubite. Și am mângâiat, cel puțin aia, am mângâiat-o. Una m-a tras de păr, că a vrut ea, adică nici nu știam cine mă trage de păr.
Dar a fost... A fost plăcut, nu? Nu, Te-a tras tare? nu. Mă refer că a fost așa... Plăcut că te-a tras de păr, mă refer. Lasă-mă cu glumile. N-ai văzut Vrei să luăm o căminele banană? alea? Da. Hai să luăm una mai Hai. de aici. Da, ai grijă că-s păianjen pe aici. Nu mi-e treabă cu Păi eu am. Hai, ia-o de aici. Vrei să iau una de aici? Da, și mănâncă. Adică și eu mănânc. Că mi-e foame. Rup, da? Da. Mamă, ce coajă groasă are. Dar e mai făcută în interior decât mă așteptam. O să mâncăm prima noastră banană așa direct din copac. Am e cam frică de păianjen pe aici. Vedeți, suntem fix. Ia, cum să vezi dacă e bună. Nu e bună. Nu. Excursia asta a fost 110 lei pentru amândoi. Nu am meritat, nu aș face-o din nou. Uite, istoria. Poate o să mergem cu ăstea, cu istoria. Având numele ăsta, mă gândesc că e foarte istoric. V-ați dat foarte mult pe istorie. Poate mergem cu istoria. Mergem să mâncăm, să luăm prânzul, acum e inclus în excursie. Avem mai multe feluri decât ieri. Mult mai multe. Vezi? Mult mai ok decât ieri. Dar aici, pe delta Nilului, peste tot aici, în dreapta și în stânga, se cultivă peste tot. Se vede? Pananier aici. Pananier, așa, banane de 3 ori pe an la noi aici. Și mango. Mango la noi vara. Capșun acum, guava roșie acum. Capșun acum, dar vara doar pepene roșie, pepene verde și mango. La noi doar vara. Vara aici la noi sunt 55 de grade. 48 la umbra, 55 la soare, la Valea Regilor, aici. Dar mango la noi crește doar vara. Cum fiecare face ce vrea pe drum. Vrei la dreapta, vrei la stângă, la mijloc, așa trebuie să claxonezi și gata. Nu avem accidentele aici, pentru că fiecare conduce cum și vrea pe drum. Se poate conduce mașina fără permis la noi aici și dacă te oprește poliția pe drum, așa plătești $5, $10 și gata. Dar nu peste tot. Nu peste tot. De exemplu aici în orașul nostru, foarte liniștit și aici zona turistică, așa. E ușor să investezi aici, mulți turiști au venit de la Europa și au construit casele și stau aici la noi iarna și vara acolo în Europa. Se vede cum și roșii la uscat aici, se vede? Aici avem o pauză de 5 minute la coloșul lui Memnon. Și acolo deja se poate vedea deja Valea Regilor. Are și soțioara aici la picior. Arheologi din UNESCO care caută fiecare zi aici la noi, în orașul nostru, și stat plătește la fiecare $10.000. La stânga acolo stau, se vede? Casa foarte frumoasă. Acolo în dreapta, acolo s-a filmat filmul Mumia, se vede? Acolo, templul lui Ramses al II-lea și Nefertare. Acolo s-a căzut, din păcate, dar a fost foarte frumos. S-a căzut și acolo s-a filmat filmul Mumia. La stânga, acolo mici gauri, peste tot sunt morminte al sclavelor. Cum și v-am zis, erau muncitori plătiți care peste tot aici făceau morminte și erau duși la muncă și erau legați la ochi fără să știu unde muncesc. Nu erau sclave aici, sclave au construit temple pe malul de est, au construit temple pe delta Nilului. După ce au mutat, s-au găsit sub pământ aici 2 morminte, se vede? Dar acolo nimic mai mult, gata. Nimic mai mult, gata. Erau jefuite deja. Asta e corupția mare la noi. Și dacă uitați-vă acolo la stânga, o să vedeți acolo o casă foarte frumoasă. Casa lui Howard Carter. Cine este Howard Carter? Egiptolog, arheolog, care a descoperit mormintul lui Tutankhamon. Dar am zis dimineață, un băiat de 10 ani care l-a ajutat pe Howard Carter să găsească mormintul. Acum mergem la... Haideți, hai aici!
Indile făceau scarabeu, obeliscuri, așa făceau pentru faraoni artefacte pentru că credeau în viața de apă. Hai, cum și se face aici bază. De exemplu, lucruri aici, loc mare, dar aici muncitorul primul. Asta e vizită la satul muncitorilor, lângă Valea Regilor. Oh, ce multe sunt! Da, sunt frumoase, dar îți dai seama ce scumpe sunt. Hai să vedeți marmoria, cum era acolo și cum făceau. Adică cei drept chiar sunt frumoase. Hai să vedeți. Asta e alb, se vede? Alb. Piatra, cum? Transparent, asta marmoria. Da, e frumos. Și aici, uitați care are piciorul al doilea este acolo, se vede? Acum ați văzut, da? Gata. Și sunt diferite. Fosforescente. Asta e Onyx, se vede? Onyx. O pisicuță din asta mică costă $35. Una mică, gen. Ne-am adus aici numai la scumpeturi. Mamă, ce să merg eu pe cont propriu. Nu o să intru în niciun magazin turistic, că am intrat în toate acum. Cum le puneau mațile, a? Da. Are un ochi mai mic și unul mai mare. Da? Da. Și aici am trecut la secțiunea de scarabei. Ia uite. Zici că e mouse. Uite ce praf avea. Astea sunt alea fosforescentele. Acum mergem la Valea Regilor. Mi s-a uscat gâtul, voi știți? Nu-mi dau seama. Mamă. Au niște controale de securitate așa de aprige. Când sună roșu, sună că ai metale pe la tine, nici nu se uită. Intrare Valea Regilor, 75 de lei. Deci mi se pare așa de cald acum și 6 ianuarie, mi se pare super cald. După ce au văzut cât de multe jafuri au loc în piramide, erau atât de vizibile, au mutat mormintele faraonilor și a nobilimii aici, în munte, ca să le ascundă. E închis, din păcate. Au fost 3 regate principale pentru timp de 30 de dinastii, câte au fost în total de faraoni. Avem Imperiul Vechi, Imperiul Mijlociu și Imperiul Nou. La început făceau piramide, ați văzut, foarte somptuoase, foarte mari, vizibile, 140 de metri înălțime, uriașe, și pentru că au atras atât de mult atenția, au fost, bineînțeles, jefuiți. Au fost jefuite mormintele pentru că erau foarte multe locuri de valoare, erau foarte multe lucruri de valoare, multe bunuri, erau parfumuri și oamenii erau săraci, cum sunt și acum de altfel. Vreau să vă spun că atunci și-au dat seama egiptenii de pe timpuri din regatul nou că ar trebui să schimbe tactica și să își facă mormintele faraonilor în munte. Au ales această zonă lângă Luxor. De ce? Pentru că aici era Luxorul de sus, partea cu Luxor și Aswan reprezentau jumătatea de sus a Egiptului, jumătatea de jos, Egiptul inferior, era Cairo și Alexandria. Aveau două regimuri separate de conducere, de putere, până la un moment dat când au fost unificate sub o singură putere, dar acest lucru s-a simțit, diferența în religia lor și diferența între cele două regiuni s-a simțit destul de mult la nivelul istoriei. Erau aici înmormântați numai bărbații, dar o regină s-a detașat, a fost specială, regina Hatshepsut, cea care are și templul pe care urmează să-l vizităm în momentele următoare. O să fie ultima oprire, din păcate, din această excursie care a fost dedicată mai mult comercializării și mai mult hai să păcălim turiștii să cumpere chestii scumpe decât istoriei. Dar am ajuns la Valea Regilor, locul în care a fost găsit și mormântul lui Tutankhamun în 1922. A fost cea mai mare descoperire arheologică. De ce? Pentru că a fost găsit intact, cu sigiliul intact. De acolo s-a și născut legenda blestemului lui Tutankhamun, pentru că atunci când au intrat 38 de muncitori, au murit pe loc, pentru că, bineînțeles, fiind o mumie veche de 3500-4000 de ani, era gaze
gaz metan, erau bacterii, microbi, au murit pe loc și în plus finanțatorul, cel care a finanțat practic arheologul care a descoperit mormântul lui Tutankamon a murit la câteva luni distanță în Cairo, înțepat de un țânțar. Și prin urmare oamenii au considerat că ești blestemat dacă intri la mormântul lui Tutankamon. Noi nu de asta n-am intrat. N-am intrat pentru că o să coste intrarea doar la Tutankamon 75 de lei și ne-a zis ghidul turistic că toate mormintele arată la fel, că mormântul lui Tutankamon este foarte mic și dacă am fost la Cairo deja am văzut tot ceea ce era important, respectiv sarcofagul, am văzut masca de aur și acolo mai este doar mumia lui Tutankamon, adică nu pot să zic într-adevăr că eram foarte pasionată. Celelalte morminte vor fi mult mai lungi, mai frumoase și vom vedea camera mortoară, vom vedea povestea, pentru că este și un coridor mic care spune povestea morții și care călăuzește practic sufletul după moarte pentru a găsi calea către eternitate. Acum intrăm la Ramses I. Doamne, ce abrupt îi vezi? Am intrat în primul mormânt. Vai, ce interesant! Mă simt ca un mare explorator. Mor. Și pe jos cum e. Ne-a dat un cartonaj din ăsta să ne facem vânt. Înseamnă că nu e deloc oxigen pe aici. Foarte cald, foarte, foarte cald. Vreau să vă spun, aici suntem la mormântul lui Ramses I, dar cel mai popular dintre Ramses este Ramses numărul 2, copilul lui Ramses I. Cred că e cel mai impresionant din toate locurile în care am fost până acum. Nu? Da. Și aici este camera unde își puneau lucrurile, unde își depozitau toate averile de care aveau nevoie pentru a trece în lumea de apoi. Pentru că ei credeau în reîncarnare și prin urmare aveau nevoie de ustensile, aveau nevoie de barcă, de parfum, de căruță și inclusiv își îngropau aici sclavii cu ei ca să vină cu ei pe lumea de apoi să-i ajute. Că doar nu o să-și care singuri căruța. Groaznic când te gândești așa. Doamne, dar ce impresionant este. Și faptul că poți să pui mâna pe ele, faptul că poți să le vezi atât de aproape. Uite șarpele. Mamă, ce tare, băi. Uite, și ăștia probabil că reprezintă morții, faraonii morți. Dinainte. Hop. Foarte tare. Oricum, îți dai seama că ei stau aici să facă bani în mormânt. A fost cineva care s-a oferit să ne explice, bineînțeles, știam că o să ceară bani. Și încă ceva foarte interesant, muntele unde sunt ei îngropați, vedeți, are formă de piramidă. S-au gândit tocmai pe ideea de bine mă, nu ne mai facem noi piramide, dar măcar muntele să aibă forma asta. Acum mergem la Ramses al IV-lea. Nu este deloc timp să vizitezi monumentele istorice. Ai foarte puțin timp. În schimb, jumătate de oră la Papirus, jumătate de oră la orășelul ăla al muncitorilor, unde costa, Doamne, $30. V-am zis o chestie din aia mică, costă $2 în rest. Și de asemenea, am mai stat o oră la insulă cu banane, cu maimuțe, cu crocodili. Eu am fost atât de inocentă, eu chiar am crezut că acolo e o insulă unde sunt foarte multe maimuțe care trăiesc fericite și mănâncă banane. Mormântul lui Ramses al IX-lea. E puțin timp. Foarte puțin timp. E nasol. 45 de minute. Pentru dita mai obiectivul turistic. 10 minute doar să intri acolo. Adică stai și pierzi timpul oamenilor, știi, da? Totul e făcut pe ideea asta de poze și asta e problema. Sunt mulți oameni care sunt așa. Gen la modul, hai să mergem și la templul lui Hatshepsut, facem poze de 5 minute și plecăm. Nu, frate, că n-am bătut atâta drum doar ca să-l văd așa să fac o poză, că nici nu mai pot eu de poza aia. Aici este a lui Ramses al IX-lea. Doamne, ce impresionant e aici. Mamă, și eu am crezut că la Ramses I a fost frumos.
Wow! Uite ce tare! Vezi? Uite! Mititel așa. Și ăla e semnul vieții. Am învățat foarte multe despre ei. Și tavanul, ce frumos e! Ce frumos! Deci eu dacă aș fi fost singură aici cu Andrei, cred că am fi vizitat, uite rața. Cred că am fi vizitat și am fi stat toată ziua în câte un obiectiv. Nu putem să trecem mai departe de atât. Ia uite, să duce să facă poza. Să facă din interior. Ca să ceară bani. Și îmi zice și mie să facă. Asta a fost cea mai mișto criptă în care am fost vreodată. Extraordinar, efectiv. Extraordinar. Aici mergem la mormântul lui Ramses al IV-lea. Asta e coada de la Ramses al IV-lea, de la mormânt. Ce frumos e. Ia uite. Uite ce frumos e. Ai grijă, s-a mișcat asta. Vai, ce frumos e. Doamne, dar cum arată! Doamne, deci nu pot să cred. E incredibil. Doamne, ce mare e aici mormântul. Uite, Andrei, ce mare e. E gigantic, vezi? Wow! Tot așa camera mortoară, unde se spună bijuteriile. Senzațională Valea Regilor, senzațională! La Ramses al IX-lea a fost cel mai greu să urcăm și să coborâm. Aici a fost extraordinar, mi-a plăcut enorm, cel mai mult preferatul meu rămâne celălalt. Shukran! Und dann linke Seite unten. Linke Seite. Cerubani. Da, cerubani și am dat ăla. Am și filmat, ați văzut ce delicat i-am dat ăla? Sănătate! Locul 1 până acum pentru mine a fost Valea Regilor. Extraordinar. Deci, o senzație și o conectare cu istoria extraordinară. Pe locul 2, Templul lui Karnak. Clar, Templul lui Karnak este mult mai spectaculos, dar n-am avut deloc timp acolo. Aici am avut 45 minute, așa, cu chiu, cu vai, că ați văzut că trebuie să stăm la cozi. Am văzut 3. Avem Templul lui Hatshepsut și atât. Vedeți forma de piramidă? Chiar se vede forma de piramidă. Zi, câte cădile să cere. Am ajuns la alt bazar, of course, la Hatshepsut, la templu. Intrarea aici a fost 44. Mergem cu mașinuță de golf și aici. La dracu de noastră. Ia uite templul Muluar. Ia uite ce priveliște are nenea asta în fiecare zi. Dar ăștia nu erau regi, aici erau sclavi, gen. Templul reginei Hatshepsut, templul femeii puternice din Egipt. Ea a fost foarte șmecheră, o femeie extraordinară, sincer, am citit despre ea și am dobândit așa un respect pentru ceea ce a putut să facă. Au fost multe persoane care s-au întrebat de-a lungul timpului de ce a fost Cleopatra mai celebră decât Hatshepsut. Cleopatra a domnit în secolul I înainte de Hristos, pe când Hatshepsut a fost în secolul 15 înainte de Hristos. O vreme când era Egiptul prosper, puternic, aveau o grămadă de bani, de resurse și, ceea ce a fost impresionant, Cleopatra s-a străduit să salveze Egiptul, dar Hatshepsut a reușit
să îl facă să înflorească. S-a axat mai puțin pe cuceriri, mai puțin pe război, chiar deloc aș spune. Și în cei 22 de ani cât a domnit, Hatshepsut a fost mereu dornică să ducă la o evoluție a comerțului, a prosperității, a economiei țării. Chiar una dintre cele mai mari mândrii ale ei a fost faptul că a făcut o expediție în Somalia, a adus de acolo, gândiți-vă, și-a adus inclusiv plante exotice, și-a adus animale, aur, a adus mirodenii, condimente. A fost o foarte mare reușită pentru ei. Ea, când a murit tatăl ei, a devenit moștenitoare regent, a devenit faraon regent, doar până când devenea practic major regele care ar fi trebuit să fie succesorul în linie, bărbat, bineînțeles. Dar era un copil la vremea respectivă și cum a fost ea regină și-a dat seama, bă, dar de ce să-i lase o putere ăstuia? A început să le spună tuturor că ea trebuie să conducă, faptul că a vorbit cu Amun și Amun i-a confirmat că ea trebuie să fie succesoarea la tron. Și oamenii de frica blestemului lui Amun Ra au zis, bine fată, facem cum vrei tu, și au dus chiar o viață foarte bună cu regina care și-a respectat foarte mult conduita și-a respectat rolul de faraon. Gândiți-vă că acum 3500 de ani ea era regină faraon și deși nu se opuneau egiptenii la faraoane, era totuși doar o excepție rară și trebuia să fie bine justificată și în acest caz nu era foarte bine justificată. Tocmai de aceea Hatshepsut a insistat foarte mult pe legătura ei cu divinitatea, cu Amun Ra, și de asemenea a purtat și a respectat foarte mult portul tradițional bărbătesc. A mers mereu cu barbă falsă, a mers cu haine de bărbat, s-a prezentat ca un bărbat, nu pentru ideea că nu era feminină, ci pur și simplu pentru a arăta că nu este cu nimic mai prejos și că respectă complet tradiția și regulile referitoare la linia masculină de conducere. Și a avut un gagiu, inginerul, cel care a proiectat acest templu, templul lui Hatshepsut. Și acum, ca să vă zic o picanterie, și dacă urmăriți acest videoclip cu copiii, trimiteți în altă cameră și spuneți-le să se ducă să mănânce ceva. Gata, da? Au plecat, da? Pe unul dintre pereții de aici, de la templu, este inclusiv o scenă mai picantă. Ce să vă zic, e straightforward, direct în acțiune. Din păcate a fost tocmai făcută pe ideea asta că era o regină foarte puternică și avea gagiul ăsta inginer și cumva e un gest de umilință al reginei. Dar vreau să vă spun că nu se dădeau deloc în spate egiptenii de la a-și arăta actul sexual sau dotările în hieroglife, chiar deloc. Regina Hatshepsut a rămas și este una dintre cele mai puternice femei, aș zice chiar cea mai puternică regină pe care a avut-o vreodată Egiptul. A fost puternică, a fost hotărâtă, a luat decizii bune, înțelepte și țara a prosperat pe perioada domniei sale. Hai să-i vedem templul mortuar, deși ea nu a fost aici îngropată. Dacă vă vine să credeți, nici măcar această demnitate nu au dorit să-i ofere, pentru că după ce a murit, faptul că ea a preluat așa puterea, a fost următorul la tron, succesorul la tron, a dorit să șteargă orice legat de ea și ea nu a fost înmormântată aici, în templul mortuar care i-a fost dedicat, ci a fost înmormântată în Valea Regilor. A fost singura femeie înmormântată vreodată în Valea Regilor. Din 84 de morminte câte sunt în Valea Regilor, doar unul este al unei femei, al reginei Hatshepsut. Haideți să-i vedem templul. Imaginați-vă că totul era verde, plin de vegetație exotică și fluviul Nil trecea pe aici, prin fața templului reginei Hatshepsut. Acum să mergem să intrăm un pic. Suntem la etajul cel mai înalt, celelalte nu pot fi vizitate. Era o întreagă logică pentru modul în care a fost construit, în ideea în care la etajul 3, cel mai de jos de la parter, trebuia să fie trupul. Acolo trebuia să aibă loc procedura de îmbălsămare. La etajul 2 era etajul intermediar, cum ar veni, pentru semizei. Și la etajul 3 trebuia să fie înălțarea propriu-zisă a faraoanei, a reginei Hatshepsut, în uniune cu zeii. Ne-a zis că a fost distrus de Nil. Se vede că era o construcție foarte întinsă. Aici a fost reconstruit templul mortuar al lui Hatshepsut.
Regina bărbat. Dar mie îmi place să-i zic regina puternică. Chiar o respect foarte mult. Și mai ales o respect nu pentru faptul că a preluat puterea, deși este o mare șmecheră. Respect de la faptul că a arătat cum ar fi dacă ar fi mai multe femei la conducere. Și de aici ne așteaptă încă un drum de 3 ore jumătate până acasă, 4 maximum, cu o singură pauză. Se schimbă șoferul acum, deci au avut 2 șoferi, unul la dus și unul la întors. Mult mai bună coordonarea cu agenția acum cu Dertur cu care am fost. Am plătit 75 de euro de persoană, plus 10 euro călătoria pe Nil, care a fost opțională către insula respectivă și nu vă recomand. Dacă ați mai fi dorit alte costuri, mai este și Tutankhamun, 85 de lei, aproape 15 euro sau mai bine. Și 80 de euro ar fi costat vizita la cel mai frumos mormânt din Valea Regilor a lui Seti I, dar este dificil de organizat într-o excursie atât de mică, de o zi de la Luxor, de la Hurghada, având în vedere câte centri comerciale aveau să ne arate. Dacă sunteți pasionați de istorie și vreți să vedeți istoria, să simțiți și să mergeți, să explorați ore întregi templele, îmi pare rău să vă zic, dar ăsta nu e templu pentru voi. Dacă vreți să vedeți în multe locuri și să aveți un tur super mișto, relaxat, au avut și mâncare bună, au fost oamenii de treabă, ghidul a fost foarte ok, s-a comportat ok, a și glumit, ne-a povestit fun facts despre cum n-au nevoie de permis de conducere, despre corupție, despre faptul că este obligatoriu asta, armata la ei, dar că poți să le dai bani ca să nu o faci. Adică ne-a povestit o grămadă de chestii interesante, dar nu vă recomand să-l faceți dacă sunteți pasionați de istorie, ci doar dacă vreți așa o experiență mișto, relaxată de turist. Am uitat să zic ceva. Muntele a fost ales aici intenționat pentru a părea că templul este născut din pântecul muntelui. A fost gândit intenționat și al doilea lucru, servitoarele și servitorii care au construit acest loc și nu doar acesta, toate templele din Valea Regilor au fost omorâte și pentru a nu divulga locul în care s-a realizat mormântul, erau legați la ochi și lucrau în gol, fără să știe unde, ce lucrează. Deci, am terminat excursia, este ora 8, am început la ora 4. Vreau să vă dau feedback acum, la cald, că după aia uit. Unul la mână. A fost mult mai bine organizată decât aia de la Cairo. Mult! Incomparabil. 2. Este foarte obositoare în continuare. 14 ore. Aia de 26 de ore de la Cairo a fost sub orice critică. Deci nu... simțeam că delirez, că nu mai văd clar, vorbesc serios. Pe la ora 23, adică după 23 de ore de călătorie, nu mai vedeam clar. O recomand cu câteva mențiuni. Nu mi-a plăcut că n-am avut atât de mult timp la Karnak pe cât mi-aș fi dorit. Asta a fost un minus. Transportul a fost ok, foarte ok. Ghidul a fost ok, se numea Popescu, bine, îl chema Mohamed. Dar vorbea așa de bine și zicea fratele meu și ne zicea tuturor Popescule. A fost foarte amuzant și, să știți, m-a impresionat că de corect și de natural, așa, prietenește, familiar a vorbit cu noi. 5 la mână, mi s-a părut că pentru cineva care este foarte pasionat de istorie, de temple, genul ăsta de tur e așa, hața-pața, hai să mergem, facem o poză. Eu personal îmi doresc foarte mult să revin. La Hatshepsut am avut suficient timp și la Valea Regilor a fost ok. Mi se pare că n-am avut suficient timp la Karnak și îmi pare rău că n-am vizitat și templul din Luxor. Cred că ar fi putut să fie gestionate cumva altfel orarele, ca să putem să integrăm și aceste două doleanțe ale mele pe care sunt sigură că le au foarte mulți alți turiști, dar sunt sigură că este o excursie bună pentru o familie, pentru oameni care își doresc să viziteze multe într-o zi. Prețul a fost de 75 de euro de persoană. Personal eu i-aș da nota 7,5 spre 8 din 10. Andrei? Tot 8. 8 e o notă ok. 8,5. Nu! Deci, last. Hai. 8,25. Hai, zi părerea. Ți-am zis, m-am simțit bine. Chiar a fost ok. Ți-a plăcut de Popescu? Nu doar, și așa, cum
nu știu ei cum au gestionat toată... Da, ne-au anunțat mereu când avem pauze. Ne-au anunțat cât urmează să mai facem, o oră, o oră jumate. Da. A fost bine. Hai, zi pupici. Adică a fost problema doar cu programul, că am stat foarte puțin acolo și că am mers să vedem Papyrus, ceea ce nu mi-a displăcut, că nu știam cum se face Papyrus, de exemplu. Da, hai, e bine, 8.